chipul unei flori de strânci, o stea din cer călătorește, spre pătrăie, spre voi adânci, și la o casă se oprește. Steluți o clipocin pe cer, de ce te oprești ca o minune, ce ne scolești orice îngher, cu demnul tău, la rugăciune. Aici, în Betleem, pe vânt, născutul s-a din cer Mesia, iar în clipă cât rămân, pe cer vestiți bucuria. Urmați la stele, taine grai, cu pași de vis, filmați în casă, să vadă un prunc de sfânt rai, în lumea cea de patimroasă. Îl văd, să pleacă în genunchi, strefulgerează de bucurie, și apoi oferă în mănânc de pământească bogăție. Părinții sfinți privesc acum, mirați și nu le vine a crede, ei vor avea și bani de drum, căci tatăl orice lucru vede. Ieșirea magii în noaptea grea, și pruncul în casă se gângurește, un glas mai presus de orice stea, plin de putere, le vorbește. Să nu vă duceți la împărat, căci pruncul vrea să-l omoare, iar magii drum și-au schimbat, și clipa în zile sărbătoare. Cu drag, când te-a chemat Iisus, rămase pe aceeași cale, sau câte ori negre te-au străpuns spre ținta îndurării sale. Te-ai rămas pe aceeași cale, de negure sau de păcate, tu schimbi gândul chiar acum și cu Domnul în voci sate. Apucă astăzi drumul lui, purtând pe umbe atacuce, căci altă cale în nume lui, spre Cielul Sfânt a te conduce. Amin.